Bună ziua! Astăzi voi pregăti castraveți murați la borcane. Vom pune castraveții la borcan. Oțetul am pregătit, este la fiert și ne pregătim de iarnă. Am pus morcov, am pus ceapă, am pus usturoi, am pus mărar. Aceasta este rețeta mea tradițională de la bunica. O moștenesc pe bunica mea. Cu mai multe rețete voi reveni în viitor. Acum o să pun oțetul fiert. S-a fiert oțetul. Imediat după ce am pus oțetul, o să punem și capacul, deoarece trebuie sterilizat imediat pus. Și o să-l lăsăm pentru iarnă. Dacă v-a plăcut, nu uitați să distribuiți această rețetă. Vă mulțumesc frumos! Așa arată la final. Trebuie lăsate cu capacele în jos până se răcesc și după aceea trebuie puse în cămară, în cămara noastră, care punem cu drag acolo tot ce trebuie de iarnă. La revedere!